Așa, dar, dragilor, continuăm cu clasa 11. Andreea, așa, acolo la tablă. Acum o să facem lecție în 2, nu? Mai că tu ai și temă. Ai și descris. Ai profil la loc și îmi dai mie. Da. Deci, R de X egal cu X radical din X pătrat plus 1. Problema este să găsim asimptotele, da? Da. Asimptotele. Cine sunt așa? Andreea, ca să înțelegi mai exact ce se întâmplă, finalul clasei 11 va presupune să trasezi cu foarte multă precizie graficul unei funcții. Da? Deci ți se dă o funcție și vrei să găsești graficul. De fapt, graficul înseamnă mulțimea pericolului X și Y care satisfac relația respectivă. Adică, dacă eu ți-aș da să afli mulțimea mare, egal cu toate perechile X și Y, pentru care Y egal cu X pătrat minus 5X plus 6. Da? Deci, să găsească mulțimea tuturor perechilor X și Y, ar trebui să spun de unde le căutăm. Atunci am să revin aici și să spun din perechile X, Y, care aparțin lui el ori el. Deci, care aparțin lui el ori el. Adică X-ul din el, Y-ul din el, asta înseamnă, cu proprietatea că Y-ul este tot timpul X pătrat minus 5X plus 6. Deci la întrebarea asta, ca să găsești toate perechile, e limpede de văzut că e vorba de funcția f de x, deci Y-ul notăm ca fiind f de x și egal cu X pătrat minus 5X plus 6, iar f e definită pe el cu valori în el. Așa? Dar în loc de spune că x-ul din el, y-ul din el, iată că am surprins sub forma asta. Iar a găsit toate perechile x și y, înseamnă de fapt să luăm sistemul de axe și să găsim toate perechile x și y. Și iată că x-ul e 2, y-ul e 0. Deci când x-ul e 2, dacă dai valori, y-ul e 0. 1, 2, 3. S-a răcit. Nu știu, nu mai merge centrala. E programat într-un fel anume. Și văd că nu mai merge. X-ul, când X-ul este 2, Y-ul este 0. Deci, iată, acesta ar fi un punct. Când X-ul este 3, Y-ul este 0. Da? Apoi, când X-ul e 5 pe 2, mijlocul de aici, 5 pe 2, Y-ul este minus 1 pe 4. Minus 1 pe 4 înseamnă să-l împărțim pe minus 1 în 4 și să luăm una, o singură parte. Ăsta ar fi punctul de aici. Când X-ul este 0, Y-ul e 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Când X-ul este 4, aici a fost 3, 4, Y-ul e tot 6. Și forma graficului, nu-i ușor, ți-amintești din clasa a noua, este această parabolă. Da? Această parabolă. Deci, graficul funcției este parabola de care ai vorbit în clasă. De fapt, tu ce faci acum? Găsești toate punctele de pe parabolă au un X și un Y. Dar un X și un Y care verifică relația asta. Deci, practic, tu ai selectat din mulțimea punctelor din plan doar pe cele perechi X și Y, încât dacă, așa cum e 2 și 0, care face 0 egal cu, înlocuind aici cu X cu 2. Și toate puse una lângă alta, perechile de puncte X și Y, desenează graficul. Dar hai să recunoaștem că poți să duci mai așa, poți să duci mai strâns, mai... Deci, nu ai de gând să găsești pe toate valorile, perfect, tot pentru toți X și că ei și sunt din el. Deci sunt o infinitate de valori. Atunci te mulțumești să ai câteva repere cât mai exacte, care să-ți permită să trasezi graficul cât mai corect. Adică să nu cumva să iei puncte altele decât cele care se verifice. Cât mai aproape. Cât mai exact. De aceea, nu să dai X și până la nesfârșit, ci o să începi să faci limite pentru X de la plus infinit. Deci, ăsta e motivul.
Deci tu ești nevoită să vezi cum se comportă Y-ii când X se tinde la infinit. De ce s-au făcut limite? Da? Și atunci ce spune? Ia să văd ce se întâmplă când X se duc spre plus infinit. Ce fac Y-ii în timpul ăsta? Că ai dat pixul 2, ai dat 2, 3, 4, 5, numere întregi, dar nu le poți da pe toate. Și de ce zici? Limită pentru X tinde la plus infinit din f de X egal cu limită pentru x tinde la plus infinit din radical din x pătrat plus 1. Și tu aici ai rămas condiția care trebuie să pui. Trebuia să spui pentru funcția asta x pătrat plus 1 să fie mai mare egal de 0. Că radicalul x este de numere pozitive. X pătrat plus 1 de 0 la numitor. Că a fost un numitor, da? Deci am dat numai că am dat. Da, da. Așa. Deci în clipa asta spunem că limita la plus infinit egal cu știm să... Ia o nevoie. Când îmi dau seama când pot să fac limita odată la plus și minus infinit sau când fac separat? Păi depinde acum de cum arată funcția. Dacă e o fracție acolo, mergi la plus minus infinit. În condiții care plus și minus infinit sunt de domeniu. Însă aici, în clipa asta, o să vezi că o să încerc să fac limita asta care mi-ai cerut-o tu, nu, dar eu încă nu mă duc acolo. Mă duc să termin povestea mea de șopii, da? Două minute ștept. Deci din cine? Care e funcția la noi? Din x pătrat minus 5x plus 6. Deci fac limita din x pătrat minus 5x plus 6. Și constat, știu bine cum se face, scoate factor forțat, deci vine limită pentru x din de la plus infinit, din x pătrat pe lângă 1 minus 5 x plus 6 pe x și o face egal mai departe 6 pe x pătrat și face 0 la 0 la 0, 0 și vine plus infinit. Deci câtă vreme, dacă aș întocmi tabelul de valori x și de la minus infinit la plus infinit și ai văzut că am luat câteva pentru 0 mi-a dat 6, pentru 2, nu știu cât îmi dă, 2 mi-a dat 0, da? Pentru 3 tot 0. Și acum văd ce se întâmplă când X se duc spre plus infinit. Și văd că face plus infinit. Deci și Y-ii care apare, vor face plus infinit. Deci cât vreme X se apropie de plus infinit, Y-ii care apar după rețeta asta, la pătrat, minus 5 plus 6, se duc spre plus infinit. Adică, cât X se duc aici, Y-ii se duc și spre plus infinit. Și când punctele pe aici, puneva vor fi. Da? Deci, la plus infinit așa s-a întâmplat. La minus infinit acum. Iată, aici putem să facem doar la plus minus infinit. Apropo de ce m-ai întrebat tu. Da. Că nu se întâmplă nimic. Da? Același lucru se va întâmpla. La pătrat și va fi tot plus infinit. Da. Deci când X se duc încoace, în timpul ăsta Y se duc încolo. Și atunci punctele găsesc pe aici. Când, nu știu, la fiecare punct duceam paralel, nu? Uh-huh. Și atunci așa se găsesc pe aici. În concluzie, s-ar putea de acum să iau așa, mai desfășurat. Deci nu am o precizie. E drept când X-ul este spre minus, Y-ul spre plus, după paralele găsesc punctul pe aici. Dar dacă aș avea o dreaptă, visez acum. Deci când fac, dacă aș găsi o dreaptă spre care să se lipească graficul, adică dacă aș o asimptotă oblică, dacă ar exista o asimptotă oblică, aș ști să lipesc graficul foarte bine. De aceea am nevoie să fac asimptotele oblice. Deci simt nevoie. N-am orizontal aici. Pentru că nu mi-a dat limita la plus la minus infinit o valoare finită. Deci de aici îmi spune, nu există asimptotă orizontală. Nu există asimptotă orizontală. Și atunci mă duc spre asimptota oblică. Y egal cu mx plus n, nu asimptota oblică. Oblică, nu știu cum o notați voi. Așa? O bâlă, da? Oblică. Y egal cu mx plus n. Unde m-ul este limită pentru x tind de la plus minus infinit din f de x pe x. Iar n nu e egal cu limită pentru x tind de la plus minus infinit din f de x
minus mx. Vezi? Cauzi dreapta ce ești, nebunită, că vrei să ai mai multă precizie. Nu reușești să trasezi graficul ăla. De ce muncim? Pentru treaba asta facem. Nu e o moft, ci tocmai obiectivul acela va fi, ca să ne pregătim acum în etapa asta. Pentru finalul acela când vei trasa graficul la orice funcție. Da? Și atunci, zicem, hai să zicem m egal cu limită pentru x de la plus infinit din f de x pe x, adică din x pătrat minus 5x plus 6, totul supra x. Factor forțat, rămâne un x. Limită pentru x finalul va fi pentru x la plus infinit din x. Din x, nu? Da, de rămâne x-ul sus și face plus infinit. Și dacă faci plus infinit, trebuia să faci valori finite. Și mu și nu trebuia să fie finite. Da. Fie că ți-o minus infinit, nu există nici asemptot oblic. Deci suntem într-un moment grav. Nu avem asemptot oblic, nu avem orizontală. Trasăm graficul pe întuneric. Nu avem precizia necesară. Da? Deci nu există. Rezultă că nu există asemptotă oblică. Așa că privește trasarea cu precizie, cum o vroiam, nu am la parabolă. Nu am șanse. Doar câteva puncte, câteva așa, ca să știm cât de cât deschiderea. Cum am luat la 0, mai era la minus 1, mai nu știu ce, și cu asta mă bun. N-am să trasez la plus și minus infinit, cam tendința ce o păstrează. Ramurile sunt legate prin câteva puncte. Dar, la alte funcții, unde nu mai am parabolă, nu mai am cum este funcția pe care mi-o dai tu acum, eu, încercând să o studiez, îți vezi ce probleme am. Da? Deci este vorba de funcția f de x egal cu radical din x pătrat radical din x pătrat plus 1. Da? Ia să vedem ce se întâmplă. Păi zic așa. X pătrat plus 1 trebuie să fie mai mare ca egal 0. Și este. Ceva la pătrat plus 1 trebuie. Deci e fi definit atunci. Asta e adevărat pentru orice x. Da. Real. N-am niciun motiv și supărat. E fi definită pe el cu valori nu e. Și atunci, îmi fac tabelul acela de valori, să vedem cum se comportă y-ii. Că asta e. A studia o funcție, am să te interesezi de y-ii care apar ca urmare a corespondenței. Deci x de la minus infinit la plus infinit. Da? E bine, de la minus la plus. Și y-ii care apar, care sunt radicali din x pătrat plus 1. Când e 0, radical din 1 este 1. Deci y care apare 1, când e 1, face radical din 2, când e minus 1, face radical din 2, când e 3, hai să zicem, când e 3, radical din 4, face 2, când e minus 3, nu, radical din, nu-i bine, 91, radical din 10, radical din 10, când e minus 3, radical din 10. Se vede o simetrie, dacă vrei, pentru varianta graficului acesta. O simetrie. Și atunci, vrei să vezi ce se întâmplă cu x și când duc la plus infinit și la minus infinit. Deci te ocupi de asimptota orizontală. Asta înseamnă. Asimptota orizontală. Adică ce fac x și când y și se duc, când ce fac y și când x și se duc la plus minus infinit. Și facem mai întâi limită pentru x tinde la plus infinit de data asta. Din radical din x pătrat plus 1. Și face radical din deodată dacă aș face infinit la pătrat face infinit plus 1 infinit, radical infinit face infinit, face infinit. Terminat. Deci egal cu infinit. Nu am asemptotă orizontală spre plus. Deci rezultă, nu există asemptotă orizontală spre plus infinit. Să ne ocupăm de la minus. Limită pentru x fiind de la minus infinit, din radical din x pătrat plus 1,
care face tot plus infinit. Trebuia să fie infinite ca să rămână asimptotorizare. Nu există. Nu există asimptotă orizontală spre minus infinit. Nu există. Atunci, hai să mă ocup de oblică. Dacă orizontala nu-i, poate există, orizontala există oblica. Așa că asimptotă oblică. Limit 1 egal cu limită pentru x tind de la plus infinit mai întâi, din f de x pe x, și egal cu limită pentru x tind de la plus infinit din radical de x pe x plus 1 supra x. Poate că tot poți. Da. Limită pentru x tind de la plus infinit, x plângă radical de 1 plus 1 pe x pătrat. Ai scos x în față? Modul de x. Modul din x. Radical din 1 plus 1 pe x pătrat, x, și egal cu? Egal cu modulul spre x din x pozitiv, rămâne x. Deci, limită pentru x din de la plus infinit, din x radical din 1 plus 1 pe x pătrat, supra x, x cu x se simplifică și face 1. 1 este la plus infinit, da? Așa că notăm cu M1. El se face și M2 acum. M2 spre minus infinit. Dar de ce? Că probabil modulul ăsta la minus infinit este altceva și explicitat. De ce simt că aici trebuie să fac și M1 și M2? La întrebarea ta, când faci în simultan și când nu, e bine, ieșiți-o. Bun, aici modulul mă anunțe că altă valoare va avea. Deci M2 egal cu limită. Pentru x de la minus infinit. Din radical din x pătrat plus 1 supra x, care face limită pentru x tind de la minus infinit, din minus x radical, că știm că a fost modul, din 1 plus 1 pe x pătrat supra x, și x cu x se termină și face minus 1. Deci am un m1 egal cu 1 și m2 egal cu minus 1. Și acum mă ocup de n. Ambele valori al lui n, nu trebuie să fie infinite ca să am asimptotă. Sunt șanse să am asimptotă, că am panta găsită. Să vedem. Începem. N, 1. Egal cu limită. Tindera plus infinit. F de x minus mx. Da. Egal cu limită pentru x tindera plus infinit. Din radical din x pătrat plus 1. Minus x. Și egal cu limită. Limită pentru x tind de la plus infinit. X pe lângă radical din 1 plus 1 pe x minus 1. Ce este forțat? Și ar fi să tind la 0, 1 minus 1, 0 și va fi 0. Deci limita este 0, nu? Da. Vine x minus x. X, da. Nu, scoatem pe x, scoatem pe x în factor comun. Hai să luăm. Deci vine x radical din 1 plus 1 pe x pătrat minus 1. Da. Minus x. Păi, dacă vrei să-ți luăm deodată, atunci zicem x pe lângă minus 1. Da. Și egal mai departe cu infinit ori 0. Că nu treci tu, nu treci tu unii vrei la limită și pe altul nul. Și deci 1 minus 1 fac 0, x ori 0 fac 0. Păi x-ul ăsta e infinit. Și infinit ori 0, operație fără sens. Ne întoarcem la limită. Este o limită la care trebuie să apelăm la niște artificii de calcul ca să scăpăm de nedeterminare. Aplicăm Sigur că da. Deci nu 1 egal cu limită. Pentru x tind de la infinit, din radical din x pătrat plus 1 minus x, și egal cu limită pentru x tind de la infinit, la plus infinit, din x pătrat plus 1 minus x pătrat, deodată, da. A la doua minus b la doua, da. Supra radical din x pătrat plus 1 plus x. Plus x. Și egal mai departe cu limită pentru x tind de la plus infinit din x pătrat minus x pătrat cu minus x pătrat se rândă. Da.
și rămâne 1 supra, da, radical din x pătrat plus 1 plus x. Scoatem x în față. Scoatem x în față. Radical din 1 plus 1 pe x pătrat plus 1. Plus 1. Și face 1 pe infinit. Infinit ori 2. Și egal 0. Face 0. Deci iată că n 2, n 1, pardon, n 1, egal cu 0. Și atunci y egal cu mx plus n, adică 1 ori x cu x, nu? 1 ori x plus 0, este asimptota oblică spre plus infinit. Da? Și asta e spre plus infinit. Să vedem și cu, cu n2. N2 egal cu limită pentru x din radical din x pătrat plus 1 minus mx, dar e minus 1, deci bine, plus x în paranteză. Și aici cum putem scoate direct? Da, nu. Păi scoate modulul, facem treaba, da. Deci vine limită. Limită pentru x de la minus infinit. Modul din x radical din 1 plus 1 pe x pătrat. Modul din x radical din 1 plus 1 pe x pătrat. Da. Plus 1. Nu plus x. N-ai scos modulul. Pe x. N-ai expresat modulul. Deci plus x. Da. Limite din toată bucata. Modulul. Cât este limită mai departe pentru x? Modul este minus. Da, de la minus infinit din minus x radical din 1 plus 1 pe x pătrat plus x paranteză și egal mai departe. Acum este x un factor. Tind de la minus infinit din x pe lângă 1 minus invers, scriu, da? Da. 1 minus radical din 1 plus 1 pe x pătrat și face infinit minus infinit de drept ori 0. Minus infinit ori 0. Care operație e fără sens. Deci nu poate spune. De aceea mă întorc din nou la limită. Și aici facem și de aici conjugată. Deci n2 egal cu limită pentru x tind de la minus infinit din scriu x plus radical din 1 plus x pătrat pe lângă x minus, că asta e conjugată, minus radical din 1 din radical din x pătrat plus 1. Totul supra x minus radical din 1 din x pătrat plus 1. Și egal mai departe, cu limită, pentru x tind de la... Dar am zis, nu dădea... Nu am implicat și dădea x pătrat plus... Păi nu dă x pătrat plus... Că e conjugata e cu minus. Da. Și atunci vine x pătrat minus... 1 minus x pătrat. Păi nu a fost așa x plus radical din x pătrat plus 1? Și care e conjugata? Că așa călculul nimeni ne-a dus în infinit minus infinit ori 0. Și, a plus b, cine e conjugatorul la a plus b? A minus b. Da? Și am zis, adunare comutativă, am zis x plus pe lângă x minus da. Supra x minus. Deci are rost. Eu făceam direct cu... Da, făceam direct, dar eu am luat-o pe pași mărunți ca să fie mai bine înțeles. Și atunci vine x pătrat minus 1 da. Supra x minus radical din 1 din x pătrat plus 1. Da? X pătrat plus 1. Și egal mai departe cu limită pentru x tind de la minus infinit din x pătrat cu x pătrat se reduc, rămâne minus 1 supra x minus, să scoate... Scoatem, putem scoatem x. Scoatem modul, modul din x, face modul din x la minus infinit e minus x, și cu minusul din față face plus x,
Ăsta e momentul care plus x radical din 1 plus 1 pe x pătrat. Și egal mai departe cu limită pentru x tind de la minus infinit din minus 1 totul supra. Este un x în factor. 1 plus radical din 1 plus 1 supra x pătrat și egal cu minus 1 totul supra. Păi va fi minus infinit ori 2. Minus infinit ori 2 face minus infinit. Și ceva pe infinit este 0. Da? Da. Deci e același valoare. Și în 2 egal cu 0. Numai că asimptota spre minus infinit va fi y egal cu minus x. Deci face a fost 1 ori x, că mă a fost 1, acum este minus 1 ori x, este spre minus infinit. Deci este asimptota, prima este y egal cu x și cealaltă y egal cu minus x. Da? Așadar, dacă ar fi să-mi imaginez graficul funcției acestea, el ar arăta așa. Deci, haideți să vedem graficul. Cum arată? Spre plus infinit este prima bisectoare. Y egal cu X. Y egal cu X. Spre plus infinit. Spre minus infinit este Y egal cu minus X. Cea de-a doua bisectoare. Asta este Y egal cu minus X. Când X egal cu 0, Y cu 1. Când X-ul este minus 1, Y-ul la minus 1 este radical de 2. Radical de 2 e 1 și ceva. Cam așa. Da? Așa. Din coace, iarăși, cam așa. Și atunci graficul funcției este, iată, această formă. Deci, dreapta are tendința de a trage graficul. Deci, noi nu mai bârbâim să ducem mai sus, mai jos, da, ci pur și simplu, pe lângă dreapta asta, continuu ne apropiem de ea. Și cam așa arată graficul funcției. Da? Cam așa arată graficul. Pe partea asta și partea asta, iată, pe partea asta. Deci, rostul asimptotelor este unul foarte, foarte important. E vorba de dreptele care lipesc graficul de ele. Și atunci precizia crește. Fără astea ce făceam? Fără astea. Și am așa. Dar prostii. Pe punctele astea nu apar de acolo, din grafic. Și luăm din plan alte perechi de puncte. Da? Deci de aceea asimptotele prezintă un interes maxim. O importanță deosebită. Mergem mai departe, o altă funcție. Deci f de x egal cu? F de x egal cu radical din x pătrat minus 1. Este repetiții. Da. Aceleași asimptote sunt, aceeași poveste. E plus 1 minus 1, acum nu influențează cu nimic. Da. Da? Deci înseamnă de aici, ca să nu mai lungi vorba, da, asimptote orizontale nu există. Da? Asimptote orizontale nu există. Pentru că limita plus minus infinit va face plus minus infinit acolo. Face numai plus infinit, pardon. Modulul iese acolo în față, face plus infinit. Deci nu există asimptotă orizontală. Iar asimptotele oblice, asimptota oblică, va fi tot așa, y egal cu x spre plus infinit și y egal cu minus x spre minus infinit. Și în repetiție, în loc de 1, pui minus 1. Totul e tras la indigo. Te rog. F de x egal
f de x egal cu x minus 1, nu? Adică minus pătrat plus 1. Ia să vedem. Aici avem și condiția minitorului și condiția radicală. Da? X pătrat plus 4 e strict mai mare ca 0. Da. Oricare ar fi extrem. Deci n-am niciun motiv de supărare. Că ceva la pătrat plus 4. Da. Deci f e definită pe el cu valori în el. Atunci îi frământă limita la plus minus infinit. Că face plus minus infinit, face parte. Adică vrei să vezi ce se întâmplă cu y când x se duce la plus infinit sau la minus infinit, da? Și începem. Asimptota orizontală. Pentru asta limită pentru x tinde la plus infinit din x minus 1 supra radical din x pe la a doua plus 4. Vorbește, te rog, limită. Poate pe x. Da. X pe lângă 1 minus 1 pe x supra modul din x, care va fi x, radical din 1 plus 4 pe x. X pe lângă 1 minus 1 pe x, da? Da. Totul supra? Modul din x, radical din 1 plus 4 pe x pătrat. 1 plus 4 pe x pătrat. X cu x atunci, da. Fi... Că modul din x este x, de fapt? Nu? Da, va fi infinit. Pe, nu, ci infinit. Va fi 1 1. Deci, fiindcă ți-o dat finit, înseamnă că y egal cu 1, asimptotă orizontală, spre plus infinit. Acum să ne ocupăm la minus infinit. Da. Limită pentru x tinde la minus infinit din x minus 1 supra radical din x pătrat plus 4. Egal cu limită pentru x tinde la minus x pe lângă 1 minus 1 pe x supra modul din x radical de 1 minus 4 pe x pătrat și va fi minus și va fi minus 1. Minus 1. Tot finită înseamnă că y egal cu minus 1 este asimptotă orizontală spre minus infinit. Da. Nu mă am oblic. Dacă mă orizontal, nu mă am oblic. Terminat. Ca oblic de limită orizontală. Da. Deci, asta e. Și acum ne ocupăm de alte chestii. F de x egal cu? Din x minus 1 supra x plus 1. X minus 1 supra x plus 1. X minus 1 supra x plus 1 sunt mai mari decât 0. Sigur că nu are neapărat. Și x plus 1 trebuie să fie. Deci x plus, ai zis condiția x minus 1 supra x plus 1. Mai mare egal decât 0. Și x diferit de minus 1. Și x plus 1 să fie diferit de 0. Da. Te rog. Facem un exemplu. Da. Lui x minus 1, lui x plus 1, tabelul. Vezi. Exact. Numărătorul la 1, celălalt la minus 1. Deci care intervalul? E fi definită? Minus infinit, minus 1. Definită pe minus infinit. Minus 1 închis. Închis. Minus 1 deschis, pardon. Foarte bine. Minus 1 reunit cu 1 închis.
1. 1 închis plus infinit, cu valori în el. Da. Deci mai întâi să vedem asimptotă verticală. Unde ar fi verticală? La minus 1. La minus 1, stânga lui minus 1. Da? Deci asimptotă verticală. El ies în minus 1. De la minus 1, x mai mic decât minus 1. Da. Din x radical. Probabil x minus 1 supra x plus 1. Și ar fi... Bine că minus 1 ori radical din... Dacă e minus 2, pe 0, pe care? Negativ. 0? Negativ ar trebui să fie, ca să facă 2 pe 2, să facă 0 pozitiv. Deci să văd eu dacă tu ai făcut aici bine, dacă aș lua minus 2, da, e bine. Și x plus 1, stânga minus 0, negativ, corect. Și egal cu minus 1, ori radical din minus pe minus face plus, infinit. Că ceva pe 0 este infinit. Și atunci va face minus 1 ori infinit, care face minus infinit. Deci răspunsul la stânga e minus infinit. Înseamnă că x e egal cu minus 1, asimptotă verticală, stânga. Nu? Pentru că așa se va comporta partea stângă. Cu verticală între terminatul. Orizontală. Trebuie să fac limita la plus minus infinit, nu? Da. Deci limită pentru x din de la plus infinit din x radical din x minus 1 supra x plus 1 va face merge aici plus minus infinit. De ce merge la plus minus infinit? Scoate factorul forțat, face 1 sus, radical e 1 și vine infinitul, plus sau minus infinit. Deci va fi, așa că zic deodată, plus minus infinit. Iată că îți răspund, aici mergem cu amândouă. Și va face plus minus infinit. Asta înseamnă că nu există asimptotă oblică, orizontală, pardon. Nu există asimptotă orizontală, pentru că mi-a dat valori infinite. Mă ocup de asimptota oblică. Oblică. Pentru asta, cu mu, să zicem. Mu, nu e egal cu limită x din de la plus infinit din f de x pe x. Și face... x radical din x minus 1 supra x plus 1 totul supra x. Adică x radical din x plus 1 supra x, x minus 1 supra x plus 1 supra x, x cu x se duce și face limită, este 1. Este 1, da. La gradele sunt egale, 1. Merge acum să spun la plus minus infinit. La x minus 1 supra x plus 1. Deci rămâne x minus 1, da, supra x plus 1 și face 1. Da. Și am zis plus minus infinit, care vreau să mai pierd timp. Așa că m e de la un cap la altul, și la minus și la plus, aceeași mână. Da. Nu. Asta nu știu, de ce e 1? De ce e 1? Păi... A, că e infinit minus infinit. Nu, păi aici s-a scos. Da. Și la aici, dacă continui, egal cu limită pentru x tinzând la plus minus infinit, din radical relat, nu? Da. X pe lângă. A. 1 minus 1 pe x. Da, da. Și jos este x pe lângă, da, 1 plus 1 pe x. X pe x și face, a rămas 1 pe 1, că se va 0, da. 1. Da? Corect. Pune întrebări, că eu mai grăbesc așa și atunci, da. E păcat, ai venit așa pe gerul ăsta. Nu se poate. Nu e egal cu limită. Pentru x de la plus minus infinit, aici de dacă mergi dată, din f de x, minus 1 ori x. Și egal cu limită. X radical din x minus 1 supra x. Radical din x minus 1 minus x. Supra x plus 1 minus x. Și egal cu limită. Pentru x din de la plus minus infinit, scoatem pe x factor comun și vine x pe lângă. Radical din x minus 1 supra x. Adică zicem radical din numărător, radical din x minus 1 supra radical din x
Plus 1. Minus 1. Și să înțelegi că ar face 1, 1 minus 1 fac 0, fiind tot 0, apărea să le simt, deci aduc la aceeași numitor. Deci e calcul limită pentru x timp de la plus minus infinit, din x pe lângă, radical din x minus 1. Minus radical din x plus 1. Da. Totuși radical din x plus 1. Radical din x plus 1. Și egal cu limită. Pentru x din de la plus minus infinit, din x pe lângă. Acolo aplicăm conjugata. Da. Și face x minus 1 minus x plus 1. Minus x minus 1, corect. X minus 1 supra radical din x plus 1. Da? Da. Pe lângă radical din x, x radical din x minus 1 plus radical din x plus 1. Și egal cu limită plus minus infinit din x ori x cu x se reduc, minus 1 minus 1 face minus 2, supra, aici să scoatem un x, da? Aici iarăși un x factor forțat și vine radical din x pe lângă radical din 1 plus 1 pe x, adică din primul radical. Da. E bine? Mi-am închipuit că am scos x pe lângă 1 plus 1 pe x și radical din un produs egal cu radical din fiecare, deci radical din x sau radical din 1 plus 1 pe x. Din ăștia se scoate iarăși câte un radical din x din fiecare, iese tocmai în față, deci ar veni înmulțit cu încă un radical din x pe lângă. Te rog să vorbești tu. Deci, eu mi-am închipuit că sub radicalul ăsta am scos un x, sub ăsta un radical, iar și un x. A, și va fi 1 minus 1 pe x. Deci radical din 1 minus 1 pe x, plus radical din 1 plus 1 pe x. Și închidem paranteza, egal cu limită pentru x timp de la plus minus 1 pe x. Mariana, sunt într-o lecție, dar spun mai târziu. Da. Așa. Din minus 2. Minus 2x. X. Supra. Radical din x, o radical din x face x. Ori radical din 1 plus 1 pe x face 1. Și aici radical din 1 plus radical din 1 face 2. Ori 2. Da? 1 și cu 1 face 2. X cu x se simplifică și face minus 2 pe 2 și face minus 1. Așadar, iată că am găsit pe n. Așa am că m egal cu 1. N egal cu minus 1. Și atunci de aici rezultă că y egal cu x minus 1 este asimptota care? Y egal cu x minus 1? Oblică. Și la plus și la minus infinit. Că vezi, n-am mai ținut cont. Da. Da? Deci am analizat aici atent. Încă o dată, ideea. Domeniul de definiție trebuie găsit corect. Da. Și vezi punctul de acumulare, adică unde poți face asimptote verticale. Numai la 1, că la 1, dincolo, la minus 1, că la 1 nu. Și faci asimptota oblică și orizontală dacă ai la minus infinit și la plus infinit. Dacă ai fost un domeniu marginal, nu mai aveai asimptota orizontală și oblică. Deci nu te mai ocupai de așa ceva. Mergem mai departe. Ia să vedem alt exercițiu și să schimbăm și el. Asta, camera. Șterge tot repede.
să șterg eu, să... E 9:30. 9:30. Mai schimbați 1:30 de oră? Mai e? Apar numai 45 de minute, mai avea un sfert de oră. Da. Mai e un sfert de oră tu? Da, cam așa. A, așa tot ce o să mă. Ca să avem unul singur râs. Păi n-a vă să schimbați. Da, da. Vreau sfert de oră de și câte minute, da? Da. Oricum, un limit mai am. O funcție. Aha. Da, de mine te rog. E vreo X egal cu. F de X egal cu X pătrat. X pătrat. Supra radical din X pătrat minus 9. X pătrat supra radical din X pătrat minus 9. Idei? X pătrat minus 9 trebuie să fie diferit de X pătrat minus 9, strict mai mare ca 0, ca să rezolvă și cumitorul diferit de 0. Adică, când e mai mare ca 0? De la minus infinit la minus 3. Deci, X aparține echivalent, X aparține de la minus infinit la minus 3, deschis, că la numitor, da. Reunit cu 3 deschis la plus infinit. Deci F e definită, ca să clarificăm lucrurile, pe minus infinit minus 3, reunit cu 3 plus infinit, cu valori în R. Da? Cu valori în R. Și acum, gata, e domeniul definiției. Trebuie să facem la minus 3 și la 3 la 3. Minus 3 la stânga și la 3 la 3. Deci azi sunt tot pe vertical. Ne ocupăm de asta vertical. El ies în minus 3 egal cu limită pentru x tinde la minus 3. Așa, la minus 3. Da. Din x pătrat. Supra x radical din x pătrat. Da. Și egal cu 9 supra 0 negativ. 0, nu. Că radicalul n-ar putea să existe de număr negativ. Da. Deci numai 0 pozitiv. Da, da. Când facem semnul acolo, la stânga da. 0 pozitiv. Și facem 9 supra 0 pozitiv, face infinit. Adică radicalul 0, 0, 0 pozitiv și face plus infinit. Nu există tot vertical. Nu, atenție că e vertical. Există câteodată, e infinit. Deci rezultă că există asimptotă verticală și anume cine? X egal cu minus 3 în partea stângă. Da. Stângă. Bun. Limita la dreapta la 3. Limita la dreapta lui 3 va face limită. Pentru x de la 3 cu x mai mare decât 3. Din x pătrat supra din x pătrat minus 9. Da. Și face 9 pe 0 pozitiv la fel. Face plus infinit. Deci 3 este... Deci există asimptotă verticală și am x egal cu 3 în partea dreapta. Da. Bun. Verticală am terminat-o. Ne ocupăm de orizontală. Da. Deci, asimptota orizontală. Limită pentru x tinde la plus minus infinit din f de x pe x. Nu, din f de x. Din f de x. Face limită. Din x pătrat și x pătrat minus 9. Din radical x pătrat minus 9. Și face cât limita asta? E infinit pe... Infinit pe infinit. Pe infinit, da.
Da, se scoate factor forțat aici. Da. Și iese modul din x, nu? Deci egal cu limită pentru x de la plus minus infinit din x pătrat supra modul din x radical din 1 minus 9 pe x pătrat. Și x pătrat. Acum la plus se duce în x și rămâne x sus. Da. Și face plus infinit, iar la minus dă minus 1 aici. Da. Și cu minus x-ul minus infinit, tot plus infinit vine. Hai să vedem. Să vedem în două variante. Deci limită pentru x tinde la plus infinit din x pătrat supra x pătrat supra x radical din 1 minus 9 pe x pătrat și va face x-ul cu pătratul să duce și rămâne x-ul sus care e infinit pe 1 infinit. Limita pentru x tinde la minus infinit din x pătrat supra minus x radical din 1 minus 9 pe x pătrat va face x-ul pătratul se duce infinit supra minus 1 infinit, minus infinit este minus infinit, x-ul supra minus minus infinit supra minus 1 și face tot plus infinit. Asta înseamnă că nu există asimptotă orizontală. Ne ocupăm de cea oblică. Asimptotul oblic. Pentru asta ne apucăm de Y, știm, M1 mai întâi. Da. M1, hai să zicem, poate sunt două. Da. M1 egal cu limită X tinde la plus infinit din Y de X pe X. X egal cu limită X tinde la plus din X pătrat, X radical din, este un X din cauza X-ului, deci. Da. X pătrat minus 9 X pătrat plus infinit din pătrat cu X cubul este un modul din X este X la plus infinit și face din X supra X radical din 1 9 pe X pătrat și asta cu asta duce și face 1 asta la plus infinit M2 egal cu limită pentru x tinde la minus infinit din f de x pe x. Da? F de x pe x. Și face cine? Limită. Limită pentru x la minus infinit. Da. Minus pătrat supra modul din x radical. Nu, supra x. Minus x va fi. Da. Că modulul la minus infinit minus x vine x supra minus x radical din 1 minus 9 pe x pătrat. Și face minus 1. Da? Minus 1. M1, M2. Hai să facem N1. N1. Deci, valori finite, suntem încurajați să credem. N2 egal N1. Nu, egal cu f de x limită. La plus infinit din f de x minus adică x pătrat supra radical din x pătrat. Minus 9, minus x, da? Și aduce la aceeași viitor, egal cu limită. Da. Scoatem... Ce? Se scoate, va fi infinit minus y, conjugata, repede. Da, conjugata, da. Deci egal cu limită. Pentru x tinde la plus infinit din x la 4 minus x la 2 pe lângă x la 2 minus 9 totul supra radical din x pătrat minus 9 lângă x pătrat plus x radical din x pătrat plus radical din x pătrat plus x radical din da. Deci plus x radical din x pătrat minus 9. Și egal cu limită pentru x tinde la... Ar fi x la 4 minus x la 4. 4 se reduc. Și va fi minus 9x la 2. Minus 9x la 2, corect. Supra
asta... ieșim cu un x de sub radicalul ăsta. Da. Deci vine și cu modul din x. Modul din x. Dar x, că suntem la plus infinit. Deci vine x ori... radical din 1 minus 9 pe x pătrat. Deci este un x pătrat plus x radical. Da. Și x pătratul și x și iar e un x de aici, face x la a doua. Mai este un x la a doua. Deci x ori x la a doua. Atenție. Deci este un x de aici și un x pătrat x din ăștia. Da? Deci și vine x la, x la a treia, zicem. X la a treia pe lângă 1 plus radical din... A, trebuie să mă scriu și radicalul ăla, dar nu mai are nicio contribuție, da? Deci 1 plus... 1 minus 9 pe x. Ca să fie corect matematic, să zicem un radical din 1 minus 9 pe x pătrat. Ah, da, dar era 1 și nu ce ai. Ăsta de aici, da? Așa. Și acum se vede gradele. Ăsta duc la 0, ăsta duc la 0. X la a doua cu x la a treia și rămâne un x. Face 0. 9 pe infinit face 0. Așadar, și la plus și la minus se întâmplă același lucru. Da. E de așteptat când aplicăm conjugata că face așa ceva. Deci, y egal cu, înseamnă că y egal cu mx, adică 1 ori x, adică x, da, plus 0, y spre plus infinit. Y egal cu x. Deci y egal cu x este spre plus infinit. Și spre minus infinit, dacă am fi făcut-o, reiau numai când loc de plus spun minus infinit. Da. Și vine, și minus, vine plus 1, că e minus mx. Minus minus vine plus x. Și acum dacă aș trece, la, aduc la aceeași numitor, și dacă trec la limită... A fost x pătrat plus x pe lângă... Așa. Și atunci se vede treaba că la minus infinit aș fi x pătrat plus x radical, de acord. Și modulul când îl scot aici, vine modul din x. Da. Dar la minus infinit, modulul este minus x. Da? Și vine x pătrat minus x pătrat. Da. Scot un x pătrat în factor forța și vine 1 minus 1 face 0 și trebuie să aplic conjugata. Și conjugata cu plus este la numitor cu minus. Deci care va fi deosebirea? La limită aici va veni x pătrat minus. Da? Minus. Și făcând minus, se întâmplă mai departe tot gradele așa și tot aceeași poveste. Numai că aici va fi minus 1 minus minus vine plus 1. Da. Totul plus 1. Că e minus modulul, e negativ și cu minusul de acolo vine plus. În final, tot 0 este, am să spun. Da. Gradele aici. Aici se întâmplă x la a doua și x la a treia. Da. Și, și la minus și la plus, nu este 1. Înseamnă că y egal cu x este asimptota oblică și spre plus și spre minus infinit. Da. S-au făcut pe și jumătate, cum? Da, e foarte obicei. Așa. Ne putem opri aici. La sinteza ore ce am făcut aici. Asimptote, nu? Da. Am explicat care e rostul asimptotelor, nu? Deci, ia să văd dacă mă încape și chestia asta, dacă nu mă încape. Ori... Nu, e 59 de minute, nu cap foarte bine. Deci, în prima parte am răspuns la întrebare, de ce calculăm asimptotele? Ce sunt asimptotele și de ce ne interesează? Ce sunt asimptotele? Așa.
de ce de ce ne interesează existența lor. De ce ne interesează existența lor? Ne ajută la ceva? Ne ajută la ceva? Trei? Am calculat la cât mai multe funcții, da? Da. Am stabilit algoritmi. De calcul al lor. Adică mai întâi asimptotele verticale, dacă există, nu? Dacă sunt, avem puncte de acumulare, da? Dacă există, adică în punctele de acumulare. Pentru domeniul de definiție. Domeniul de definiție. Apoi, asimptota orizontală. E vorba de limite pentru x din de la plus minus infinit din f de x. Și trebuie să fie infinite. Să fie infinite. 2. Prima asimptotă oblică. Deci dacă nu există, nu există. Dacă nu există asimptotă orizontală, ne ocupăm de ce oblică? Ne ocupăm de asimptota oblică. Y egal cu mx plus m. Unde m egal cu limită pentru x tind de la plus minus infinit de f de x pe x, iar m este limită pentru x tind de la plus minus infinit din f de x minus mx. Nu? Acestea au fost lucrurile pe care le-am făcut. Sper că n-ai venit pe gelul ăsta așa fără să reții niște lucruri importante. Nu? La întrebările pe care le-ai avut, de data asta ai găsit răspunsuri. Apropo, așa se întâmplă. Să rugăm pe profunul, pe prietenii noștri să dea like și share. La revedere!